Neuronii sunt unitățile de bază cu care lucrează creierul tău. Sunt niște celule foarte speciale. Treaba lor principală e să trimită informații. Gândește la ei ca la niște mesageri mici care aleargă prin corpul tău. Acești mesageri duc semnale importante foarte repede. Ei fac posibil ca toate părțile diferite ale corpului tău să comunice între ele. Tot sistemul tău nervos depinde complet de aceste celule. Sunt cu adevărat esențiali pentru tot ce fac corpul și creierul tău în fiecare secundă. Aceste celule incredibile formează o rețea uriașă de comunicare. Rețeaua asta e incredibil de complexă și eficientă. Se întind prin tot corpul tău, din cap până în picioare. E ca un internet biologic, care conectează totul perfect. Neuronii transmit mesaje între creierul tău și toate părțile corpului. Ei duc instrucțiuni de la creier la mușchi, spunându-le când să se miște. Tot ei aduc informații de la simțurile tale înapoi la creier. Acest flux constant și rapid de informații este absolut esențial ca să supraviețuiești și să interacționezi cu lumea. Numărul de neuroni din creierul tău este cu adevărat uimitor. Oamenii de știință estimează că avem în jur de 86 de miliarde de neuroni. Este un număr imens, aproape prea mare ca să-l înțelegi pe deplin. Fiecare dintre acești neuroni se poate conecta cu mulți alți neuroni. Această capacitate creează o rețea incredibil de complexă și deasă de conexiuni. Aceste puncte de legătură vitale se numesc sinapse și sunt trilioane. Această rețea complicată ne permite să gândim lucruri complexe și să învățăm. Neuronii sunt implicați în absolut tot ce faci, gândești și simți. Când ai un gând nou, anumiți neuroni se activează rapid. Când simți o emoție, ca bucuria sau tristețea, neuronii sunt activi. Când înveți ceva nou, neuronii tăi sunt ocupați să formeze noi legături. Chiar și când dormi adânc, mulți dintre neuronii tăi încă lucrează din greu. Sunt esențiali pentru a menține funcțiile de bază ale vieții, cum ar fi respirația și bătăile inimii. Dacă înțelegem neuronii, ne ajută să înțelegem cum trăim în lumea noastră în fiecare zi. Fiecare neuron are o structură de bază perfect făcută pentru treaba lui. Partea principală a neuronului se numește corpul celular sau soma. Corpul celular conține nucleul neuronului, care are materialul genetic. Gândește-te la corpul celular ca la centrul de comandă al neuronului. El ține neuronul în viață și îl face să funcționeze corect. Procesează informațiile primite de la alți neuroni. Dacă semnalul e destul de puternic, corpul celular îl dă mai departe. Această procesare este foarte importantă pentru comunicarea dintre neuroni. Din corpul celular ies niște structuri numite dendrite. Dendritele arată ca niște crenguțe de copac care se întind în afară. Scopul lor principal este să primească semnale de la alți neuroni. Funcționează ca niște antene care prind mesajele care vin. Un singur neuron poate avea multe dendrite, așa că poate primi informații de la mii de alte celule. Aceste dendrite sunt acoperite cu mici umflături numite spini dendritici. Acești spini sunt locuri importante pentru legăturile cu alți neuroni. Cu cât sunt mai multe dendrite, cu atât un neuron poate aduna mai multă informație. Din corpul celular, în direcția opusă, se întinde o fibră lungă. Această fibră se numește axon. Treaba axonului este să transmită semnale departe de corpul celular. El duce mesajul neuronului la alți neuroni sau la mușchi ori glande. Gândește-te la axon ca la un cablu care transportă un semnal electric. Unii axoni sunt foarte scurți, în timp ce alții pot fi destul de lungi. De exemplu, unii axoni se întind de la măduva spinării până la degetele de la picioare. Această lungime permite comunicarea rapidă pe distanțe mari. Mulți axoni sunt acoperiți de o substanță grasă numită teacă de mielină. Mielina e ca izolația de pe un fir electric. Ajută la accelerarea transmiterii impulsurilor nervoase. Întreruperile din teaca de mielină se numesc noduri Ranvier. Semnalul electric sare, de fapt, de la un nod la altul. Această săritură, numită conducere saltatorie, face ca semnalul să călătorească mult mai repede. Mielina este esențială pentru o funcționare eficientă a creierului și pentru reflexe rapide. Deteriorarea mielinei poate cauza probleme neurologice grave. Neuronii transmit mesaje sub formă de impulsuri nervoase. Un impuls nervos este în esență un semnal electric. Acest semnal este creat de mișcarea unor particule încărcate electric, numite ioni.
Acești ioni se mișcă prin membrana neuronului. Procesul seamănă puțin cu un curent electric mic care circulă. Acest curent călătorește de-a lungul neuronului. Este un mod foarte rapid și precis de a trimite informații. Generarea acestui impuls este un eveniment de tipul totul sau nimic, adică impulsul ori se formează complet, ori nu se formează deloc. Procesul de transmitere a unui impuls nervos începe la dendrite. După cum am învățat, dendritele primesc semnale de la alți neuroni. Aceste semnale pot fi excitatorii, adică încurajează neuronul să se activeze, sau pot fi inhibitorii, adică îl descurajează să se activeze. Corpul celular al neuronului adună toate aceste semnale care vin, le adună într-un fel. Dacă semnalele excitatorii adunate ating un anumit prag, se generează un potențial de acțiune. Acest potențial de acțiune este chiar impulsul nervos. Odată ce potențialul de acțiune este generat în corpul celular, el călătorește de-a lungul axonului. Axonul duce acest semnal electric departe de corpul celular. Se mișcă spre terminațiile axonale, care sunt la capătul axonului. Semnalul se mișcă ca o undă de-a lungul membranei axonului. Așa cum am spus, teaca de mielină ajută acest semnal să călătorească mult mai repede. Impulsul nu își pierde din putere pe măsură ce călătorește de-a lungul axonului. Își menține intensitatea până la capăt. Când impulsul nervos ajunge la terminațiile axonale, se întâmplă ceva special. De obicei, neuronii nu se ating direct. Există un spațiu mic între ei numit sinapsă. Pentru a traversa acest spațiu, semnalul electric este adesea transformat într-un semnal chimic. Terminația axonală eliberează în sinapsă niște substanțe chimice numite neurotransmițători. Acești neurotransmițători traversează apoi spațiul. Ei se leagă de receptorii de pe dendritele neuronului următor, transmițând mesajul mai departe. Neuronii nu sunt toți la fel, există diferite tipuri. Fiecare tip este specializat pentru o anumită funcție în sistemul tău nervos. Un tip important este neuronul senzorial. Neuronii senzoriali duc semnale de la organele tale de simț la sistemul nervos central. Acesta include creierul și măduva spinării. De exemplu, când atingi o suprafață fierbinte, neuronii senzoriali trimit un semnal de durere. Când lumina îți intră în ochi, neuronii senzoriali transmit informații vizuale. Ei sunt modul prin care corpul tău percepe lumea exterioară. Un alt tip esențial este neuronul motor. Neuronii motori fac opusul neuronilor senzoriali. Ei duc semnale de la sistemul tău nervos central la mușchi și glande. Aceste semnale le spun mușchilor tăi să se contracte, provocând mișcare. Deci, când te hotărăști să faci cu mâna, neuronii motori fac asta posibil. Ei controlează și mișcările involuntare, cum ar fi bătăile inimii. Neuronii motori sunt esențiali pentru acțiune și răspuns. Ei permit ca deciziile creierului tău să fie puse în practică eficient de către corp. Între neuronii senzoriali și cei motori găsim adesea interneuroni. Interneuronii sunt ca niște conectori sau punți în sistemul nervos. Se găsesc mai ales în sistemul nervos central. Treaba lor este să conecteze diferiți neuroni între ei. Ei transmit semnale între neuronii senzoriali și neuronii motori. Se conectează și cu alți interneuroni, formând circuite complexe. Aceste circuite sunt vitale pentru procesarea informațiilor, învățare și luarea deciziilor. Majoritatea neuronilor din creierul tău sunt de fapt interneuroni, ceea ce arată cât de importanți sunt. Acum câteva lucruri uimitoare despre neuronii tăi. Semnalele sau impulsurile nervoase pot călători cu viteze incredibile. Unii neuroni cu mielină pot transmite impulsuri cu viteze de până la 120 de metri pe secundă. Asta e mai rapid decât o mașină de curse. Așa cum am menționat mai devreme, ai aproximativ 86 de miliarde de neuroni în creier. Dacă i-ai așeza pe toți cap la cap, s-ar întinde pe mii de kilometri. Deși sunt foarte mulți, te naști cu majoritatea neuronilor pe care îi vei avea vreodată. Să ai grijă de sănătatea creierului tău este esențial pentru ca aceste celule uimitoare să funcționeze bine.